Salut, dragilor! S-a terminat sezonul moto și probabil în iarna ce urmează, mulți dintre voi se vor gândi să-și schimbe motocicleta. Așa că am zis să vă ajut cu o listă de 10 motociclete care sunt foarte fiabile și se merită a fi cumpărate second hand. Însă, înainte să începem, vreau să anunț câștigătorul concursului de săptămâna trecută. Acesta este Malus Dacus. Felicitări, băiete, și nu uitați să ne contactezi în următoarele 2 zile la adresa de e-mail a canalului, ca să putem să-ți trimitem premiu. Dacă în 2 zile nu vom primi un mesaj, atunci o să alegem pe altcineva și vom anunța acest lucru în secțiunea de comentarii a clipului respectiv. Bun, gata cu introducerea, hai să-i dăm drumul. Prima motocicletă de pe lista de astăzi este Suzuki SV650. Nu degeaba întâlniți această motocicletă la mai toate școlile moto din țară. Ea este foarte fiabilă și chiar este o motocicletă ok. Are 73 de cai putere și un cuplu de 64 de Nm, ceea ce este mai mult decât suficient pentru orice motociclist. Eu vă recomand să vă uitați în special la modelele produse începând cu anul 2004 și în special generația asta a doua. Bun. A doua motocicletă de pe listă este tot un naked pe care îl recomand și pe care îl dețin personal. Bineînțeles, este vorba de Honda CB600F Hornet. Nu are rost să intru în prea multe detalii pentru că deja majoritatea dintre voi știți motocicleta asta super bine, este foarte, foarte populară, tocmai pentru că este fiabilă, simplă și îți faci treaba cu ea. De aceea, la școala moto găsești fie Hornet, fie SV650. Hornetul ăsta are cam 95 de căluți în funcție de versiune și un cuplu de 64 de Nm. Recomand, bineînțeles, modelele începând cu anul 2005 și mai sus, deoarece atunci au fost realizate multe îmbunătățiri. Hai să trecem acum la vitezane și o să încep direct cu mama vitezanelor, multiplă campioană în Super World Championship, Honda CBR 600RR. A câștigat campionatele din 2003 și până în 2008, apoi din nou în 2010 și 2014. Motocicleta asta este superbă, atât din punct de vedere al performanțelor, cât și estetic. Pentru mine este vitezana perfectă. Are peste 100 de căluți bine potcoviți și un cuplu de peste 60 de Nm, însă cel mai important este faptul că greutatea ei este foarte mică, având la vremea respectivă cel mai bun raport putere-greutate. Și aici recomand modelele începând cu anul 2005. Bun. Următoarea vitezană de pe lista asta sunt de fapt mai multe și anume toate modelele Kawasaki Ninja, gen 250, 300, 400, 650 să fie nene. Kawasaki Ninja chiar sunt motociclete de viteză foarte, foarte bune și le recomand cu căldură. Sunt fiabile și sunt robuste. Au o valoare foarte bună pentru prețul lor. Și aici vă recomand să căutați modelele începând cu anii 2005-2006, singura excepție fiind Kawasaki ZX6R produsă prin 2004. Ok, gata cu vitezanele, hai să trecem la cruzere. La această categorie, sincer, opțiunile sunt multiple, deoarece majoritatea motoarelor de acest gen au puterea mai mică. Sunt foarte puțin forțate și deci au o durată de viață destul de mare. Majoritatea sunt făcute pentru a fi confortabile și cu mentenanță mică. Dar o să vă recomand și în această categorie 2 modele, deși lista ar putea fi mult, mult mai lungă. Și anume vă recomand Kawasaki Vulcan, modelele produse după 2001 încoace, și Yamaha Dragster, denumită și V-Star în unele zone, ambele motociclete fiind foarte populare și la un moment dat probabil o să-mi iau și eu ceva de genul pentru plimbări liniștite în weekend. Bineînțeles că o să stea în garaj lângă Hornetul meu și un CBR 600RR. Da, am niște vise în fire. Bun, o să las visele astea la o parte. Hai să trecem la următoarea categorie și anume maxi scuterele. Buu, deja vă și aud prin comentarii cum o să spuneți că scuterele nu sunt motociclete. Dar să știți că totuși pentru un T-Max 560 tot o să străbească permis de motocicletă. Și da, am condus chiar anul acesta un scooter, un maxi scooter, am postat deja pe acest canal și o să las un link în descriere. Sincer, motocicleta perfectă de touring este un maxi scooter, frate, credeți-mă. Nu, nimic nu poate să-l bată. Tocmai de aceea recomand maxi scuterele din seriile Yamaha T-Max, Suzuki Berkman și de ce nu, chiar și cei de la Kymco au ceva care sunt destul de bune. Bun, am rupt pisica, la momentul ăsta am pus deja maxi scuterele pe listă, nu mai aveți ce să faceți și trec la următoarea categorie și ultimele recomandări practic din acest clip. Este vorba de motociclete de adventure. Însă aici treaba este foarte, foarte complicată și o să încerc să o fac cât mai simplă. Practic, ce pot să vă recomand este să luați fie o Africa Twin SH, o Honda CRF 250L sau 300L, dar tot SH, sau un Royal Enfield Himalayan nou, la aceiași bani, practic. Toate opțiunile astea sunt bune și sunt motociclete excelente. Am testat anul acesta o parte din ele și o să las la fel link în descriere. Dar e foarte greu să alegi o motocicletă bună de adventure, deoarece categoria asta este foarte complexă. Fiecare înțelege termenul ăsta de adventure foarte diferit și fiecare se așteaptă la anumite chestii. Unii vor o motocicletă poate mai bună în off-road, alții vor o motocicletă un pic mai bună on-road. Și atunci eu am încercat să vă recomand chestii cât de cât bune la toate. Bun, și cu asta am terminat.
Frate, lung a fost clipul. Cel puțin pentru mine, am că rămas fără voce. Sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la acest canal ca să vedeți și alte clipuri de genul. Vine iarna, în curând o să punem motocicleta la iernat, însă nu înseamnă că nu o să mai fac clipuri. O să fac clipuri de aventură, o să mai postez chestii cu mașina mea de drift E46 și multe chestii faine. Așa că rămâneți în continuare pe acest canal pentru că o să urmeze lucruri foarte interesante și bineînțeles, la următorul clip o să anunț din nou încă un concurs pentru unul din voi. Până data viitoare, dați tare, aveți grijă de voi, faceți aventuri cât mai faine și ne auzim. Pa!